Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul să îți transmită în acest moment pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Să vedem așadar, dragii mei, începem cu un mesaj din partea oracolului. Să vedem. Ok. Văd aici o confuzie într-o relație, da? Ești confuz, poate nu știi ce să crezi în legătură cu partenerul tău sau poate chiar acesta este confuz în legătură cu tine și mai văd de asemenea un moment în care parcă nu știi pe cine să alegi sau poate nu știi ce vrei de la o relație, da? E ca și cum spui, băi, nu mai înțeleg nimic din relațiile astea, din partea asta personală. Avem așa. Sufletul tău este pregătit pentru a se reconecta. Ai încredere în acest proces. Eu simt că este vorba despre cineva care ar vrea să reia legătura cu tine dar aici poate să fie vorba și despre un prieten, despre cineva din familia ta sau o persoană care, oricum ar fi, este foarte apropiată de inima ta. Apoi avem mesajul confuzie. Cineva care se confruntă cu un adevăr și este puțin confuz pentru că nu prea își dă seama, da? Care e realitatea. Cere divinității să-ți ofere răspunsul de care ai nevoie. Parcă cineva aici spune sau se roagă, da? Pentru a primi un semn. Poate ești tu, da? Și aștepți un semn să vezi ce anume trebuie să faci mai departe. Interesant. Iar la bază avem așa. Câteodată este mai bine să renunți la control și să lași Universul să lucreze în ritmul său. Deci aici se cere clar o detașare totală. E complicat, știu, dar se poate. Nu este imposibil. Hai să vedem și tarotul ce are să transmită, atât din punct de vedere personal și aici mă refer și la familie, prieteni, iubire, financiar, da? Dar și surpriza pentru tine. Hai să vedem. Ok, se pare că a început citirea. La bază avem luna, deci se amplifică această energie de confuzie. E ca și cum mergi prin viață, doar că nu vezi lucrurile clar, da? Și aici e nevoie să mergi încet, dar sigur. Și e nevoie să îți asculți foarte mult intuiția și să înțelegi că nu totul este așa cum pare. 8 de cupe, cavalerul de cupe. Cineva este confuz aici privind o despărțire. Poate te-ai despărțit recent sau poate recent ai refuzat pe cineva, doar că nu știi încotro să te duci. Mai văd și energia unei persoane care este în apropierea ta și care a trecut printr-un astfel de moment și acum se simte confuz, da? Parcă e noaptea minții. Asul de spade avem aici o hotărâre, da? Care se ia sau un adevăr care se află. Văd aici că ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ceea ce îți dorești. Însă următoarea carte este lumea, foarte frumos. Deci lumea reprezintă o veste bună pe care o primești, poate din străinătate. Lumea este un moment de împlinire, de fericire, dar simt eu că e ca și cum ți-ai pus ordine în gânduri și acum drumul este mult mai clar, drumul este mult mai liniștit. Mai poate să fie aici un răspuns pozitiv pe care îl primești, dar și o nouă persoană care poate să apară în viața ta. Și e normal atunci să fie această stare de confuzie, că încă nu știi ce vrea omul respectiv de la tine. Poate nici tu nu știi ce vrei exact. Afli un adevăr sau apare o veste, o victorie care te ajută să rezolvi o situație. Da? Văd multă împlinire, mulțumire, liniște. Hai să vedem ce spune acest tarot, asul de spade. Da. Este aici o persoană care este în apropierea ta și care poate are o ocupație din aceasta obișnuită și care, uite, îți poate da o veste bună. Pe de altă parte, văd faptul că ești într-o rutină nouă, adică faci lucruri noi, parcă ești mai organizat, ești mai bine susținut. Înveți ceva, studiezi ceva. Sau pur și simplu ești foarte prins pe muncă. Unii
sunteți foarte raționali în acest moment și asta vă ajută mult. Da? Sunteți foarte raționali. Hai să mai vedem o carte. Ce e cu asul de spade? Cineva parcă îți dă o idee bună, mai poate să fie. Moartea, deci e clar, da? O transformare prin care treci, poate este o veste eliberatoare pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești, care, uite, parcă are legătură cu o nouă viață, o nouă etapă după o perioadă agitată, după o perioadă tumultoasă. Pentru unii văd și o nouă persoană care apare în viața ta. Și aici poate să fie și un prieten nou pe care ți-l faci sau poate e vorba și de o iubire nouă care apare, nu știu. Să vedem lumea ce spune, că lumea vine cu o energie extraordinar de pozitivă. Da? Să vedem lumea ce spune. Supărare și bucurie. E ca și cum petrece aici un sfârșit. Nu îți pasă de nimeni și de absolut nimic și petreci, te simți bine. Pentru alții văd o întâlnire cu cineva în cadrul căreia e posibil să aflați de o durere, de o tristețe, dar în același timp e și cu eliberare, e și cu bucurie. Dar văd și această energie, că vrei să lași confuzia asta în urmă, tristețea asta și să te bucuri de moment. Cineva aici care vrea să se furișeze în viața ta cu un cadou sau cu o ofertă, cu o propunere, mai poate să fie. Mai vrea o carte. Da, deci e cineva aici care vrea să negocieze cu tine, parcă vrea să-ți dea un cadou sau parcă te invită undeva la o petrecere. În cadrul unei petreceri, da, cineva vrea să se apropie de tine. Fie este cineva, dar atenție aici pentru unii să nu vă băgați într-o relație cu cineva care deja este într-o relație, da? Sau nu știu, încă se gândește la altcineva. Pentru că poate să fie și acest aspect. Încă o carte. O călătorie. Deci poate la un drum, faci un drum și te cunoști cu cineva, apare cineva sau cineva care vrea să-ți vină în casă. În continuare avem spânzuratul, o legătură cu zodia Pești, dar și o pauză pe care ai luat-o. Poate este un moment în care ți-ai luat pauză sau ai spus pun stop în acest moment, la muncă, la un proiect, nu mai cheltui bani momentan și încerc să văd lucrurile diferit. Da? În continuare avem 7 de bâte. Poate să însemne și un ajutor pe care îl primești privind un blocaj în care te afli. De asemenea, văd aici că în viitorul apropiat tu poți să primești o veste bună privind banii. Poate îți cumperi ceva diferit sau investești în ceva nou. Îți cumperi ceva diferit. E ca și cum până acum ai purtat doar rochii și acum te duci să-ți cumperi pantaloni, da? Sau schimbi firma de la care îți cumperi hainele, schimbi magazinul. Poate să fie și asta. Hai să vedem totuși ce e cu spânzuratul ăsta. Reuniune. Te întâlnești cu cineva și poate îți dă programul peste cap. Sau în cadrul unei întâlniri ți se prezintă o altă realitate, ți se prezintă altfel o problemă. Unii poate aveți legătură cu zona medicală. Bani. Deci e clar aici, este o discuție legată de bani pe care o ai, poate cu un bărbat. Sau poate să fie și un moment în care ești la cumpărături cu cineva, doar că așa cum am spus, parcă vrei să încerci lucruri noi sau poate încă te gândești dacă să faci lucrul respectiv sau să nu-l faci. Pentru unii parcă aveți o ședință sau o întâlnire, o discuție care vă pune pe gânduri și care are legătură fie cu un proiect mare, fie cu o sumă de bani. 7 de bâte. Mesagerul. Deci aici primești o veste care îți dă foarte mult curaj. Este o veste pozitivă, văd eu.
în cadrul unei întâlniri. Ai curajul să-ți cumperi ceva pentru casă sau ai curajul să ai o discuție aici sinceră privind familia, privind o sumă de bani? Mai vreau o carte. Na. E o situație aici care se schimbă radical. Ceva se rupe, ceva se transformă, doar că e cu mare noroc. Deci e și cu ghinion și cu noroc. Eu simt că problema aici e personal și financiar lucrurile stau bine. În continuare, hai să vedem surpriza. Wow! Surpriza vine cu împărăteasa și 4 de monede. Surpriza este de la o femeie sigură pe ea, o femeie care nu vrea să renunțe. Surpriza este o stabilitate foarte mare din punct de vedere financiar. Surpriza poate să țină și de o sumă de bani, un proiect. Surpriza poate să țină și de o persoană încăpățânată sau o persoană ambițioasă. Depinde, da? Cum stau lucrurile. Hai să vedem împărăteasa. Uite, dacă ești femeie, surpriza este că înflorești, crești, ești văzută cumva bine de către ceilalți. Sau e vorba de o femeie cu un proiect sau o femeie cu un copil, o femeie care e sigură pe ea și care, să zic așa, nu vrea să renunțe. Să vedem împărăteasa. O femeie tânără. O inamică. Melancolie. Deci aici e cineva foarte încăpățânat. Surpriza e de la o femeie care e tristă sau poate e bolnavă, are o problemă. Doar că problema acestei femei este că nu vrea să renunțe la o idee, la o situație. Poate este vorba despre o persoană din casa ta, din familia ta, care e puțin încăpățânată sau e o persoană care e și puțin tristă. Da? Pentru unii poate e vorba de o femeie care are o responsabilitate mare sau care este căsătorită. Deci poate ai o prietenă, poate e cineva din familia ta. Mai vreau o carte. Cineva care vrea un serviciu de la tine sau cineva care îți cere ceva. Ai ieșit și îndrăgostitul, deci e ceva ce ține și de un bărbat. Da, afli niște informații de la femeia asta în legătură cu un bărbat. Hai să vedem și tarotul meu ce spune în situația asta, pentru că sunt curioasă. O întâlnire și o bucurie de departe. Deci aici surpriza este o veste pe care o primești de la o persoană de la distanță sau surpriza este în cadrul unei întâlniri pe care o ai și este o întâlnire fie online, fie la telefon, nu știu. Și aici e surpriza. Dar are legătură și cu un bărbat matur, un bărbat asumat. Mai vreau o carte. Surpriza este că cineva vrea să te revadă. Da? Cineva vrea să te revadă aici. Poate e femeia asta care vrea să-ți spună ceva. Vrea să te revadă, să-ți dea o veste bună legată de o căsnicie sau legată de o relație serioasă. Hai să mai vedem o carte. O persoană vicleană și bani puțini și supărare. Deci, în cadrul acestei întâlniri, care, repet, fie e fizică, fie este o întâlnire virtuală, da? Fie este un apel telefonic, un schimb de mesaje, aici vei rămâne surprins de viclenia unei persoane și de o supărare pe care cineva o are, atât din punct de vedere financiar, cât și sufletesc. Poate e o discuție despre un bărbat, deci poate e o prietenă sau cineva care îți povestește că are nu știu ce probleme. Dar aici avem așa, uite, interesant, un bărbat tânăr care te dorește și care, nu știu, dorește căsătorie sau dorește ceva serios în același timp.
Mai vreau o carte să mă clarific și cu persoana asta vicleană și cu problema. Persoana asta, uite, are niște probleme aici în legătură cu o casă, cu o instituție, cu o firmă, cu ceva. Deci niște lacrimi în casă pentru o persoană. Parcă e și o veste legată de o problemă de sănătate a cuiva sau o problemă legată de dragoste, poate să fie. Hai să vedem ce spune acest oracol. Cineva spune așa: poate că a venit momentul să renunțăm. Nu pot schimba lucrurile, deși mi-ar plăcea. Sper ca într-o zi să mă poți ierta. Simt că m-ai uitat și asta doare al naibii de tare. Poate ai o rudă care te contactează și îți spune că nu ai mai sunat-o de nu știu cât timp și n-ați mai vorbit și poate să fie și asta. Nu îți pot spune tot adevărul, doar că eu am senzația că tu o să-l afli. Și tocmai asta e posibil să aprindă puțin lucrurile. Un ultim mesaj voi cere de la acest oracol. Un întrebat de surpriză. Și avem așa, o creștere spirituală, un triunghi sau o alegere pe care cineva o are de făcut. Un suflet pereche și o relație deschisă. Surpriza este în legătură cu un suflet pereche sau în legătură cu o relație deschisă pe care cineva o are. Da? Poate cineva îți mărturisește că are o aventură, că știu eu ce face. Mai vreau o carte. Un cadou, un copil și o eliberare. Deci o surpriză, poate de la o persoană nouă sau în legătură cu un copil, cu eliberare. Deci parcă e o nouă viață aici. Da? E o nouă viață. Un suflet geamăn și casă. Unii rămâneți surprinși de niște vești pe care le aflați din casă. Da? O iubire veche și o iubire actuală. Aici poate pentru unii trecutul bate puțin la ușă. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc pentru că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.